Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Este important momentul în care ai intrat. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană. De asemenea, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani. Poți să asculți și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este varianta cea mai potrivită pentru sufletul tău. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Și începem cu numărul 1, piatra roz. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaj are tarotul. Ce se întâmplă? Voi folosi citirea obișnuită, care știu că ție îți place foarte, foarte mult. Hai să vedem, dragii mei, care sunt mesajele. Ce trebuie să cunoașteți, ce trebuie să știți. Hai să vedem. Mesaje pentru cei de la numărul 1 pentru următoarele 24 de ore. Simt să mai amestec pachetul în plus. Bun, hai să vedem așadar ce se întâmplă, ce trebuie voi să știți. Și începem cu regina de monede, împărăteasa, 7 de cupe. O foarte mare energie aici de pământ, văd. Deci poate o legătură cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn, mai văd și zodia Balanță. Dar este un moment pentru tine în care stabilitatea aceasta materială este foarte importantă. Stabilitatea aceasta care ține de practică, de bani, e ceva legat de partea financiară a lucrurilor. Este și un moment în care tu încerci să ai grijă de cineva anume, încerci să te concentrezi pe viața ta, pe sufletul tău, dar văd și multă stabilitate. Hai să vedem pentru tine. Avem regele de spade. Deci în mintea ta poate să fie o persoană fie dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, fie o persoană cu următoarele caracteristici. O persoană sinceră, cineva care își face niște strategii, poate să fie în mintea ta și o persoană pe care tu consideri ca fiind un inamic sau o persoană care își face strategii, care încearcă acolo să te convingă de un anumit lucru. Poate în momentul de față ai un plan în mintea ta pe care încerci să-l duci la bun sfârșit. Mai văd o conexiune cu o instituție publică pentru unii dintre voi, deci poate apărea și așa ceva. Ai mintea clară, e ca și cum ai ajuns la o anumită maturitate. Până acum au apărut două cărți de curte, adică două energii mature, două energii asumate. Să vedem pentru casa ta, avem îndrăgostiții, deci o conexiune cu zodia Gemeni, dar și o întâlnire romantică. Îți vine în casă un prieten, o persoană dragă ție, ai o discuție, poate la telefon, poate fizică, cu un prieten, cu o rudă, dar văd aici multă pasiune, multă atracție pentru cei mai mulți dintre voi. Dar și o decizie importantă care trebuie luată aici în legătură cu casa, cu familia. Este ceva legat de un nou început, o nouă casă, o noutate în casa ta, îți schimbi ceva în casă. Poate este vorba despre un nou început legat de o persoană mai în vârstă, legat de o persoană mai înțeleaptă din fire. Să vedem în curând 4 de monede. În curând văd aici că vei sta ferm pe poziție, poate chiar vei avea legătură cu o persoană mai încăpățânată, o persoană care nu este deschisă în fața noutăților, însă pot apărea și niște vești care ție să-ți ofere o mai mare încredere în tine. Este vorba despre niște vești care apar în legătură cu o situație de care tu ții foarte mult. Uite, o întâlnire, te întâlnești cu cineva sau primești niște vești care te bucură extraordinar de mult. Îți poate veni cineva în vizită, poți să mergi tu undeva pentru a rezolva o chestiune importantă pentru sufletul tău. Cineva face un gest frumos către tine și acest gest ție îți oferă o mai mare încredere în persoana asta, în situația în care ești. Dacă ești o persoană singură, vezi că cineva din familie sau un prieten îți poate face cunoștință cu cineva.
Apoi, în viitor avem valetul de cupe, niște vești bune care apar pentru sufletul tău. De asemenea, văd o conexiune cu un copil sau cu o persoană mai tânără. În viitor văd noi emoții pe care tu le vei trăi în legătură cu această situație la care te-ai gândit. Hai să vedem. Poate este o veste bună legată de o persoană matură, poate este o persoană mai în vârstă. De asemenea, discutăm despre o bucurie legată de o firmă, de un proiect, de o persoană dragă ție. Și niște vești extraordinar de bune pe care le primești, văd aici, din partea unei persoane care fie lucrează la stat, fie lucrează cu actele. Poate să fie o persoană care depune o muncă intelectuală, însă mai văd aici că ceva se rezolvă mai repede decât te-ai fi așteptat. Este o veste pe care tu ai așteptat-o foarte mult timp. Este ca o binecuvântare, este ceva care îți va umple sufletul cu bucurie și are legătură cu o așteptare mare în care tu ai fost pus. Poate primești o invitație de la o persoană dragă ție. Ce nu știi tu este cavalerul de monede. Aici poate tu nu cunoști faptul că cineva se mișcă încet și sigur în jurul tău. Poate nu cunoști faptul că cineva se concentrează foarte mult pe partea banilor, pe partea asta materială. Și de asemenea, poate nu cunoști faptul că ai alături de tine o persoană care este serioasă, cineva care cel puțin se străduiește să fie așa. Mai văd că nu cunoști ceva legat de o persoană care fie se află la drum de tine, fie este vorba despre un drum pe care cineva îl face pentru a rezolva o situație legată de bani. Da? Are legătură cu cineva care tot amână ceva anume. Poate este vorba despre o persoană pe care tu o vezi ca pe un inamic sau poate persoana asta, uite, nu are gânduri, să zic așa, sincere, da? Este cineva care se concentrează mult pe bani, pe partea asta materială. Și este ceva legat de un drum. De un drum. Să vedem, pe neașteptate, 2 de monede. Pe neașteptate aici pot apărea niște bani pe care îi dai. Poate îți vine un pachet, îți vine un colet sau pentru alții pe neașteptate. Va fi nevoie să vă împărțiți într-un mod egal între 2 proiecte, 2 persoane, între casă, familie și viața profesională. Apare o negociere aici, apare o discuție pe neașteptate și are legătură cu zona internetului. Pot apărea 2 vești. Are legătură cu zona străinătății, cu o speranță mare pe care tu o ai. Și are legătură cu o persoană cu uniformă sau o persoană care are niște reguli foarte bine puse la punct. Poate este o veste legată de o instituție pentru unii dintre voi, pentru că văd aici clar o bucurie total neașteptată. O bucurie foarte, foarte mare care apare. Și ce o să te mire în toată situația asta, ce o să te surprindă foarte mult este faetonul. Deci o legătură cu Zodia Rac, dar și un triumf, o victorie. Da? Vei rămâne surprins de cum anume vei reuși să faci ca lucrurile să funcționeze. De asemenea, o să te mire o veste care apare de la drum sau cineva care îți vine în vizită, cineva care vine la tine. Și are legătură cu un final. Ceva ce se finalizează aici. Afli de un final, de o transformare. Dar este ceva ce tu îți dorești foarte mult. Este vorba despre un noroc foarte mare pentru tine, o sumă de bani. Cineva care închide ceva anume. Poate este vorba despre o situație care nu ți-a plăcut și acum rămâi surprins cum anume se rezolvă lucrurile. Hai să vedem, uite, acest oracol ce zice. Așa simt, nu l-am mai folosit de mult timp. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Oracolul zice despre o stabilitate, despre o creștere, deci ceva se stabilizează, ceva începe să crească. O victorie, o bucurie, care, uite, are legătură cu o distanță mare, cu o călătorie îndepărtată, cu zona internetului. O persoană care se află la drum de tine sau o veste pe care o aștepți de acolo și uite, e cu abundență, e cu bani, e cu stabilitate.
Chiar dacă este o situație, da, ciudată, chiar dacă este o situație tensionată, mai văd aici. Te eliberezi, da? Te eliberezi, acționezi, primești o veste bună. Poate chiar așa cum am spus, este ceva ce tu îți dorești foarte, foarte mult. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, să-mi spui care este părerea ta. De asemenea, te invit să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel îmi puteți mulțumi, astfel mă puteți ajuta. Vă mulțumesc tuturor pentru că mi-ați stat alături până la final. De asemenea, vă mulțumesc pentru că distribuiți videoclipurile, dar și pentru că recomandați canalul persoanelor dragi ție și vă invit cu drag și la previziuni pe Zodii, pe celălalt canal de YouTube. Ai link în primul comentariu. Și dacă vrei citiri personalizate, dacă vrei să vezi în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos, dar și un gen de citire, tot așa, doar că în momentul de față, când fac filmarea, mai am puțin de lucru, te invit cu drag, deci îți poți face citiri acolo, te invit cu drag pe aplicație, am băgat niște funcții noi, e nevoie să o actualizezi dacă deja o ai instalată. Te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Să vedem care sunt mesajele pentru tine. Voi folosi tot același tip de citire de viitor, care ție știu că îți place foarte mult. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că îmi ești alături. Hai să vedem. Momentan văd că ești puțin plictisit, obosit, ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine în situația asta. Și avem puterea, deci este o perioadă de provocări pentru tine. Puterea 9 de spade, moartea, o legătură cu zodia Capricorn, zodia Scorpion. Este un moment în care tu aici ești oarecum provocat, da? Provocat. Văd și o legătură cu un leu. Ești provocat în legătură cu o situație. Poate este un moment în care te manifesti într-un mod total ciudat, poate nu accepti această transformare, poate nu ești mulțumit de un final sau nu accepti ceva anume. De asemenea, puterea poate să spună și despre un moment în care tu pur și simplu aici încerci să-ți demonstrezi forța, încerci să faci tot ceea ce stă în putere. Poate să fie și o relație aici puțin tensionată sau relațiile cu ceilalți pot fi puțin tensionate. Pentru tine avem 4 de cupe. Este ca o stare de plictiseală, de oboseală. Ceva nu îți place, ceva nu îți convine. E ca un fel de refuz. E ca și cum cineva nu te bagă în seamă, cineva nu îți răspunde. Hai să vedem de ce este această energie. Pentru că ceva nu este așa cum îți place ție. Ți se pare că cineva e fals, ți se pare că cineva nu e sincer. Și avem pentru casă judecata. Aici te poți revedea cu o rudă, fie printr-un apel telefonic, fie printr-un mesaj fizic. De asemenea, îți poate veni cineva în casă. Sau, după mult timp, da, poți să afli o veste. Este o discuție sinceră aici, legată de o casă, de o mutare. Poate să fie un moment în care vrei să faci dreptate. Vrei să clarifici ceva anume. Și are legătură cu un bărbat. Dacă ești femeie, este un bărbat care ți este fidel, care este alături de tine, care te ajută, te sprijină. Poate să fie un prieten pentru bărbați. Cineva tot a stat, a suferit aici, a așteptat ceva anume. Și e o veste foarte bună care apare. Uite, tu primești o veste care îți liniștește sufletul. Poate este o veste din partea unui bărbat, din partea unei persoane dragi ție. Hai să vedem în continuare. În curând, 8 de spade. Văd aici un oarecare blocaj, da, pe care îl simți în curând. De asemenea, văd un moment în care vei fi și în care este nevoie să îți iei acea idee din minte, pentru că te vei gândi în continuu la acel blocaj, la acea situație.
Este nevoie să dai un pas în spate, să te detașezi, da? Și să vezi lucrurile mai clar. E ceva legat de bani, de o problemă financiară, e o problemă legată de aprecierea pe care tu o primești. Deci ceva se mișcă aici foarte greu. Cineva evită să-ți răspundă, cineva evită să rezolve ceva anume. Și este ceva legat de un contract, de o înțelegere, de o relație. Ceva legat de planul financiar, de o poveste de iubire pentru unii. Poate e ceva legat de muncă, pentru că aici sunt niște lucruri ciudate. Unii posibil să vă îngrijorați foarte mult privind partea financiară a lucrurilor. În viitor, magicianul, deci în viitor se produce o mică mare minune. Văd aici în viitor pe cineva care lucrează, cineva care își dă tot interesul pentru a rezolva ceva anume, însă văd și o persoană care va încerca să te convingă de un anumit lucru. Poate este și energia ta și aici în viitor văd că îți vei da seama că e cazul să acționezi, nu doar să stai să te gândești la situația respectivă. Hai să vedem magicianul. Cineva care încearcă să îndrepte lucrurile cu o baghetă magică, într-o relație de prietenie, într-un contract. E ca și cum lucrezi împreună cu o persoană la ceva anume, la o situație anume. Și văd o bucurie neașteptată, o bucurie mare care apare pentru sufletul tău. Doar că tot văd energia asta de supărare. Ia să vedem de ce. E o supărare privind o vizită, da? Dar totuși văd un noroc mare de la drum. Hai să vedem ce nu știi tu, asul de cupe. Se pare că tu nu știi aici că cineva are foarte mari emoții în legătură cu tine, în legătură cu o situație. Văd și o persoană care începe să dezvolte niște emoții noi în legătură cu tine, în legătură cu situația. O veste bună pe care urmează să o primești din partea unei instituții publice. Poate este vorba despre o decizie oficială, poate este vorba despre ceva legat de acte, de o persoană cu uniformă. Sau poate este vorba despre o persoană ceva mai strictă din fire. Iar dacă ești bărbat, simte aici energia unei femei care este ceva mai dură, da? Însă în interiorul său să știi că are niște emoții, are niște sentimente. Și se pare că nu știi că urmează aici să primești clar o veste bună. O invitație, ceva. Pe neașteptate, 8 de monede. Pe neașteptate văd aici că apare o activitate la care e nevoie să lucrezi. Poate este vorba despre muncă, poate pentru alții este vorba despre o activitate în casă, poate e nevoie să repari ceva. Sau apare o veste pe neașteptate legată de muncă. Pe neașteptate, uite, se închide ceva legat de muncă. Se închide ceva. Și văd o persoană căreia oarecum îi pare rău că se închide această situație. Poate chiar lucrezi împreună cu cineva pentru a rezolva o anumită problemă pe neașteptate. Dar văd o bucurie mare, repet, o surpriză pentru sufletul tău. Cineva te ajută aici pe neașteptate să-ți îndeplinești această dorință. Ce o să te mire 10 de cupe? Un ideal care devine realitate. 10 de cupe înseamnă bucurie, armonie, poate chiar o conexiune cu o persoană din familie, din casă. O relație fericită, o familie fericită. O veste extraordinar de bună, un final. Și e ceva legat de casa ta, de familia ta. Dar și o persoană care se uită către tine. Da? Și e o bucurie neașteptată legată de un drum sau legată de o schimbare pe care vrei să o faci. Repet, este ceva ce tu îți dorești foarte, foarte mult. Este o situație pe care tu nu o vezi cu ochi buni. Adică ți se pare că lucrurile astea ar putea să meargă în negativ, dar cărțile zic nu, pentru că vei avea parte de o surpriză neașteptată, o surpriză frumoasă, o bucurie mare.
Hai să vedem, dragii mei, și un mesaj din partea acestui oracol, să vedem ce vrea să ne spună. Pentru că mie îmi place citirea, doar că, repet, văd această stare de plictiseală, de oboseală pe care o ai. Ca și cum te-ai săturat de același răspuns, te-ai săturat de aceeași chestie. O colaborare, da? O relație aici, cu o persoană dragăție, cu un bărbat, cu un coleg, cu un prieten, și aici este clar că apare o schimbare, ceva se închide și se deschide altceva. Apoi vedem un bărbat căsătorit, un bărbat asumat, un bărbat care știe foarte bine ce își dorește. Și are legătură aici în egală măsură și cu distanța și cu o călătorie îndepărtată, cu zona internetului și cu o casă. Casa ta, casa celuilalt om. E ceva legat de o schimbare, de o relocare, o nouă iubire, uite, o nouă colaborare, o transformare care apare aici. Primești un răspuns pozitiv, cineva te acceptă undeva sau ceva se acceptă. Și e clar că, uite, aici e vorba de două persoane care ajung la un alt nivel. Poate să fie o discuție serioasă cu partenerul privind o mutare împreună. Alții poate aveți parte de o bucurie, de un succes la muncă sau în viața privată. E o veste bună care apare, oricum, o veste de pace. Ceva care ție ți-aduce pacea, ți-aduce liniștea. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să-mi scrii un comentariu, să apeși butonul de like, să te abonezi canalului. Funcția abonează-te este gratuită. De asemenea, poți să apeși clopoțelul pentru a fi prima persoană care află atunci când apare o nouă citire pe canal. Și de asemenea te invit și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Și aici mai sunt previziuni tot pe variante sau într-o singură variantă. Dacă vrei, te aștept cu drag și la acele previziuni. Și te invit cu mare drag și pe aplicația Tarot by AI. Acum am implementat niște funcții noi. Dacă deja ai aplicația, este nevoie să o actualizezi. Și acolo poți să vezi acum în plus culoarea norocoasă din ziua respectivă, numărul norocos din ziua respectivă și, așa cum am spus, am introdus și o citire nouă tot în genul acesta, da? În care vezi, în care extrag câte o carte. Este puțin diferit, momentan mai am de lucru acolo, dar ca și orientare, da, poți să ai acolo niște mesaje scurte pentru sufletul tău, exact ce te interesează. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.